Salutare! Atunci când folosim culorile în facilitarea vizuală, este necesar să avem în vedere câteva elemente din teoria culorilor. Poate părea complicat atunci când auzim cuvântul teorie, dar în practică lucrurile sunt mult mai ușoare. Sunt Mihai Deaconu și sunt Instructional Designer. Mă ocup cu crearea de cursuri și cu designul lor. În minutele care urmează o să-ți prezint un instrument care o să-ți facă mai ușoară înțelegerea relațiilor dintre culori. Așadar, ce este teoria culorilor? Atunci când folosim culori în crearea materialelor noastre, este important să ținem cont de câteva reguli privind amestecarea și combinarea culorilor. De asemenea, determinarea valorii tonului și luminozității unei culori reprezintă un element important în folosirea adecvată a culorilor. Instrumentul pe care îl folosesc eu cel mai adesea pentru determinarea corectă a culorilor se numește roata culorilor în 12 trepte. Instrumentul a fost inventat de omul de știință Sir Isaac Newton și arată relația de apropiere și contrastare a culorilor din spectrul vizibil. Printr-o simplă căutare pe internet, poți găsi numeroase site-uri web care oferă posibilitatea de a utiliza un astfel de instrument. După cum îi spune și numele, roata culorilor în 12 trepte reprezintă un model de așezare a culorilor primare, secundare și terțiare sub o formă circulară. Pe această roată vom regăsi cele 3 culori primare, 3 culori secundare rezultate din amestecul culorilor primare și 6 culori terțiare rezultate din amestecul culorilor secundare. Culorile se vor putea combina în funcție de poziția lor pe roată, urmând, bineînțeles, câteva reguli. 2 culori sunt complementare dacă se află direct una față de cealaltă pe roata culorilor. Ele reprezintă cele mai contrastante relații. Astfel că utilizarea a 2 culori complementare va provoca o vibrație vizuală și va excita ochiul. O altă relație este cea de culori complementare împărțite. Această combinație este formată dintr-o culoare însoțită de alte 2 care sunt distanțate în mod egal de complementul primei culori. Contrastul este astfel atenuat, oferind o vibrație mai plăcută asupra ochiului. În designul nostru putem folosi și culori complementare duble, ce reprezintă combinația a 2 perechi de culori complementare. Ar fi bine totuși să nu utilizăm volume egale din cele 4 culori pentru a nu crea o supraexcitație asupra ochiului. Culorile aflate în relație analogică reprezintă combinații de 2 sau mai multe culori care sunt distanțate în mod egal una de cealaltă pe roata culorilor. Aceste culori au lungimi de undă similare, deci sunt cele mai ușoare de privit pentru ochi. Culorile în triadă sunt combinații de 3 culori, care sunt distanțate uniform în jurul roții de culoare. Triadele culorilor primare sunt de obicei stridente, dar triadele secundare și terțiare oferă un contrast mai blând. Monocromaticile sunt scheme de culoare formate din nuanțe dintr-o singură culoare. Folosirea unei singure nuanțe și explorarea varietății în funcție de tonalitate formează o combinație de culori similare. Acum că am descoperit relația dintre culori, în continuare vreau să-ți povestesc câte ceva despre cum sunt expuse acestea în format digital și tipărit. Culoarea poate arăta diferit în mediile digitale, dar și în cele tipărite. Și este important să luați în considerare aceste diferențe atunci când lucrați cu comunicarea vizuală. În mediile digitale, culoarea este creată folosind lumină emise pe ecrane, care este alcătuită din culori roșu, verde și albastru, prescurtat din limba engleză RGB. Deoarece culoarea digitală este creată folosind lumină, culorile pot apărea mai strălucitoare și mai saturate decât în tipărire. În plus, culoarea digitală poate varia în funcție de setare de culoare ale dispozitivului de afișare, ceea ce face important să se ia în considerare calibrarea culorii și mediul de vizualizare dorit atunci când proiectați pentru medii digitale. În mediile de imprimare, pe de altă parte, culoarea este creată folosind cerneală sau toner pe hârtie sau alte materiale. Modelul de culoare utilizat în imprimare este cunoscut sub numele de CMYK, cian, magenta, galben și negru,
care implică stratificarea punctelor acestor 4 culori pentru a crea o gamă largă de culori. Deoarece culorile de cerneală sunt absorbite în hârtie, culorile pot apărea ușor atenuate în comparație cu omologele digitale. În plus, aspectul culorii imprimate poate varia în funcție de calitatea și tipul de imprimantă, hârtie sau cerneală utilizată. Când lucrați cu culoarea în comunicare vizuală, este important să luați în considerare mediile dorite și diferențele potențiale între aspectele culorilor. Multe programe și instrumente de proiectare permit crearea de profiluri de culoare, care pot ajuta la asigurarea consistenței culorilor pe diferite medii. În plus, lucrul cu un serviciu de imprimare profesional sau calibrarea cu atenție a dispozitivelor digitale poate ajuta la asigurarea unei reprezentări cât mai corecte și consecvente a culorilor. Principala diferență dintre modelul de culoare RGB și CMYK este modul în care creează culori. RGB folosește lumina, în timp ce CMYK folosește cerneala. În plus, gama de culori și nivelurile de saturație pot varia între cele două modele. Este important, totuși, să țineți cont de rezultatul dorit atunci când alegeți ce model de culoare să utilizați, pentru că puteți în felul acesta să asigurați o reprezentare corectă și consecventă a culorilor.